Într-o discuție avută cu Iuliana, Elena avea reclamații în privința lui Valentin. Eu cred că Dani are o simpatie pentru mine. Dani? Da. Și eu. Asta e părerea mea. Și cum a zis el cu privitul, l-am văzut cum mă privește. Și mă privește. Mm-hmm. Privitul ăla insistent. Da. Sunt fată, sunt femeie, sunt... Eu ar trebui să fiu, nu știu, iubită, pupată, văzută, ascultată, cum ți-am zis și data trecută. Eu oricine. Nu ar trebui să stau să cerșez lucrurile astea, să stau să răspund la un milion de întrebări, să stau să... Nu, eu trebuie să fiu văzută și înțeleasă, să înțeleg și eu la rândul meu dacă vrei ceva mai mult cu mine și nu este doar o simplă atracție fizică care crezi că s-ar consuma într-o noapte sau ceva cu mine și atât, atunci încearcă. Dacă nu, lasă-mă în pace. Stau să-mi bat eu capul și să-mi par eu de c***, să par eu pe ultima fraierică geamantan și eu... Mie nu stă bine poziția asta. Eu n-am fost niciodată în viața mea, niciodată în viața mea de când există pe pământul ăsta, eu n-am fost în poziția asta. Câtă falsitate este aici! Deci eu nu credeam că poți să stai să falsifici atât de mult lucruri. Deci eu nu concep așa ceva. Stai să fii fals. Bă, jur că aveam zile la muncă în care mă întrebam de unde vin oamenii ăia acolo, de unde se adună, unde se găsesc. Dar aici, de când am venit aici, e mai grav. Dar eu în halul ăsta n-am fost niciodată. Bă, nici când eram cel mai jos posibil n-am fost în halul ăsta. În emisia live de ieri, Elena își continua reproșurile la adresa lui Valentin. Nu am fost niciodată pus în postura aceasta. Să-mi placă de cineva și să nu fie neapărat reciproc sau să... Nu știu, să mă refuze după să fie cumva, după să... E ceva ciudat, nu știu cum să vă descriu. Da, este, că a fost așa, prima dată sunteți într-o cunoaștere, apoi nu mai sunteți într-o cunoaștere, apoi mai dăm eu șansă ieri și acum nu știu cum să zic. Și acum iar nu știu ce să mai zic. Poate ne ajută Valentin. Da, îi zic eu acum, cum a spus și pe material, nu ai tu ochi pentru alți băieți, dar te uita mereu când te vedea Dani, poți să cunoști un alt băiat. Asta ai înțeles tu pe material. Asta ai spus. Și din punctul meu de vedere ai numai nemulțumit la adresa mea, dacă eu sunt o zi nu știu cum, gata, m-a schimbat. Dacă sunt un pic mai aproape, sunt bine. Dacă nu știu cum, pentru că nu știu ce mie să cred. Chestiile astea mie nu-mi plac. Okay. Și deja e prea mult. De când ai venit aici, ai numai nemulțumit. Și de când încercăm să ne cunoaștem, mie parte din nemulțumirile tale nu mi le spui. Dar pe de altă parte discuți cu altcineva. Eu mereu am tras să vorbesc cu tine, mereu am vrut să comunicăm. Când ești lângă mine, nu prea vorbești. Deci mai mult nu am ți-am ce să ți demonstrez. Aseară ți-am zis niște chestii și mi s-a părut că ai făcut în adins. Reamintește mine, te rog. Nu, e ok. Am înțeles. Așa ai făcut și până acum. Deci, din partea mea, poți să cunoști al băiat. Să vedem totuși în ce direcție a mers discuția dintre Valentin și Elena. Nu o să mai vorbești cu mine acum? Nu știu, mă mai gândesc. Sunt cam multe nemulțumiri și... Nu e vorba de nemulțumiri, Valentin, ba, dacă asta ai înțeles. Păi da, asta a fost. Nu, aia asta place, a zis aia doamna Simona. Aia nu-mi place, aia nu-mi place, aia nu-mi N-am place. N-am zis aia nu-mi place, am zis... Și de fapt, tu dorești eu, într-un timp atât de scurt să-ți ofer foarte multe. Nu. Și... Pe de altă parte, trebuie să vezi și ce faci tu. Și ce-am făcut? Nu, ți-am spus să ai prea multe nemulțumiri, nu vrei să discuți, vrei să analizezi. Vreau să discut. Păi cum? Că dar vreau să pot zile, să discut. Păi ce, că nu vine nimic de la sine. Te întreb, îți spun 150 de întrebări, nu mi-am spus la multe. Păi aia e chestia, că îmi pui foarte multe întrebări. Păi cum mai dori să te cunosc? Cum mai dori să vedem dacă putem să intrăm din nou într-o cunoaștere? Cum mai dori să vedem dacă putem să stăm într-o relație? Cum vrei chestia asta, dacă eu nu știu absolut nimic despre tine? Și de fapt văd și multe chestii și care nu-mi plac. Ok, și... Ok, e dreptate. Nu știu. Dar nu știu ce să zic. Crezi că mie, eu nu văd chestii care nu-mi plac? Și eu le văd. Și cum am zis, alea sunt lucruri pe care mi le doresc. Ok, ți le dorești, dar...
crezi că așa peste noapte gata, te iubesc. Nu, am zis, Doamne, Maica, Doamne, da, vorba vine, vorba vine, dar sau așa peste noapte crezi că o să stau numai lângă tine, că o să fiu numai bine. N-am zis asta, că nu sunt așa. Da, așa a fost, pentru că hai ca să-ți zic eu, care de fapt cum este pusă problema față de tine. Este pe poziția neîncrederii tale și cumva le arunci pe mine. Da, într-adevăr, eu o zi a fost, da, o zi când am stat în brațe și am stat, ai stat cu picioarele peste mine, o zi poate am stat așa, dar tu crezi că eu de la ziua asta sunt bine cu tine și după aia când vezi că sunt un pic mai distant, iar nu sunt bine pentru cu tine. Pentru că mi-e frică că poate okay, următoarea zi... Ok, și asta că... înseamnă că neîncrederea asta este la mine? Sau da, e vreo nehotărâre la mine, unul la mână îmi caut ceva ce mă mulțumește și ce îmi place mie și vreau să fac alegerea cea mai bună pentru mine. Poate odată am făcut-o greșită, nu a mers, acum nu mai doresc să calc din nou strâmb. Înțelegi? Deci ar trebui și tu să mă înțelegi pe mine ca să putem să avansăm. Dacă nu, atât. Atât și atât. Că se uită nu știu cum, că se vede nu știu cum, că se uită cineva de fapt la tine, nu știu cum. Păi și măi, o luăm și pe partea cealaltă. Păi dacă tu l-ai văzut pe Dani, că se uită insistent, pe cum l-ai văzut tu dacă tu n-ai ochi pentru altcineva? Dacă se uită insistent și ai spus că se uită de mai multe ori, corect? Da. Corect, nu? Păi și înseamnă că și tu te uiți la el când... Înseamnă că și tu ai văzut. Păi eu nu am văzut chestia asta. Păi eu nu am spus că am văzut chestia nu asta. Nu asta. În privința ta, de la anumite persoane. Nu, nici asta n-am spus. Ai văzut că și în live ți-am spus că asta poate să fie doar în capul tău. Eu nu am văzut chestiile alea, tu le-ai văzut. O nouă rundă avea loc între cei doi. Oare s-a ajuns la un consens? Zici că te simți ca un cățeluș. Ok, și cum ai zis, contează mai puțin. Am înțeles ideea, în fine. Poți să cunoști și alt băiat. Tocmai de aceea am și întrebat cunoașterea. Da, da, ți-am zis și am zis și aseară, dar nu s-a văzut. Cu orice cunoaștere întreruptă sau așa, eu, la mine nu s-au schimbat chestiile, adică eu nu văd așa. Păi ok, dar chestiile astea toate care s-au schimbat, da, le vezi doar tu. Și cum ai zis mai devreme, ai dreptate. Și în privința încrederii... Păi și atunci ce s-au schimbat atunci? Păi și atunci ce s-au schimbat? Păi asta spun și eu, ce s-a schimbat? Nimic. Și cum am spus și azi în live, comunicarea noastră chiar scălție rău de tot. Nu vine nimic de la sine. Când s-au văzut, cred că deja sunt cel puțin două materiale, când îți spun, hai, nu mai spui nimic, hai, nu mai întreb nimic, hai, nu mai vorbești. Și în cel mai mult timp, doar eu vorbesc. E corect sau nu e corect? Asta sunt curios. Ai dreptate, Valentin. Ai mare dreptate. Păi, uite cum te rezumi. Ai mare dreptate. Ce să mă rezum dacă tu nu înțelegi și punctul meu de vedere? Tu te vezi doar pe tine și stric colțișorul tău și căsuța aia acolo și ce ai făcut tu în competiție și cum ai evoluat tu și cum s-a schimbat și ce a fost în viața ta și cum... Dar eu, de fapt, eu nu știu nimic ce a fost în viața ta neapărat. E stric că te-ai schimbat în competiție, să tac din gură, să fiu mai calmă, să nu știu ce că dau urât, să nu știu cum că nu știu cum. Adică... Iar te-ai enervat și i-ar scos numai bazaconii pe gură. Uite, vezi? Păi astea sunt numai bazaconii din ce spui tu. Pe cuvântul meu, dacă eu nu le cred, numai bazaconi. Dacă tot toată asta ai înțeles, eu zic să nu mai avem nicio treabă unul cu altul. Așa zic și eu. Fiecare să ne vedem de drumul nostru și să cunoaștem alte persoane. Pentru că iar îmi aduci acuze. Că cum am văzut eu, cum nu știu ce, cum nu știu cum, nu știu ce. Ok, sper să se vadă pe toate materialele. De fiecare dată când mi-ai zis să nu mai reacționez, să tan din gură. Că... Și acum când mi-ai zis că mie nu mi-a plăcut de ieri sau nu știu da. Ce am zis greșit? Da, este un deranj al meu. Poți să-l accepți sau nu. Asta este toată chestia. Te atace. Asta este o atitudine pe care am avut-o și eu. Că nu poți să accepti. Și am mai trecut prin asta. Okay. Și nu mai doresc. Am înțeles. Da, totuși pentru doi oameni care nu sunt într-o cunoaștere și care își văd de treabă... A fost o discuție așa, foarte... Elena, de ce te-ai dus după el să... Vrei să lămurești ce? Orice. Am vorbit mai mult ieri. Mult mai mult decât a fost acolo. Ce să vezi? Mai vedem. Ia.
Deocamdată, hai să vedem aici, pentru ieri la prânz, ieri după amiază. Da. Eu aveam ideile mele în cap și așa mai departe și nu știam cum să mi le expun și să le zic fără a deranja. Ce idei? Legate de el, de mine, de cum mă văd eu, de cum sunt eu, că nu sunt... Eu sunt eu. Când... Dar nu înțeleg. Ce? Cum? Hai, spune-mi, te rog, cum? Cum îl vezi? Cum te vezi? Cum vă vedeați? Că nu, nu, dacă vorbim așa la modul general, nu înțelegem nimic. Eu dacă vorbesc sau ceva, cum a fost ieri discuția, de exemplu, cu Delia, nu o fac niciodată în nume de rău sau nu încerc să fac scandal sau chestii de-astea. Nu sunt ca alte persoane. Adică am fost cumva comparată. Nu de el. Dar de către cine? De alte persoane. Păi, dar nu știu, zi-mi că eu nu trăiesc cu voi, nu-mi spune alte persoane cine, ca, cu cine ai fost comparată? Am avut o remarcă la un moment dat, că legat de dansul de sâmbătă, că acum ceva timp era altă persoană în aceleași postaje. Altă persoană, adică Antonia, nu? Da. Ca să nu mai mergem pe la Ploiești. Așa. El ți-a reproșat sau cine? Nu. Doamna Daniela mi-a zis la un moment dat la baie. Și mereu au fost chestiile că seamănă cu Antonia, că nu zise de el. De doamna Daniela? Nu. Că nu înțeleg. Și-a contextul, da. Da. Deci la baie mi-a zis... Ca și dumneavoastră sunt la fel de surprinsă. Mi-a zis că... Da, ți-am spus, dar intenția mea a fost atunci să vin la tine și să nu iei ceva personal, că... Dar de ce ați spus-o dacă nu era ceva personal? Pentru că eu nu vin să zic lucruri. Cred că a vrut să te înțeleagă de când ai venit aici, a fost cam primit am, să am fost... Eu pot să intervin și eu, că așa ceartă mereu Cristian să mascheze, să vorbească peste altă lume. Motivul și intențiile doamnei Daniela nu știu care sunt exact, pentru că nu este prima discuție care încearcă să scoată lucruri negative despre mine. Am mai avut o discuție față de Elena. Ești ultimul nostru gând, înainte să ne culcăm. Lasă-mă să vorbesc, dacă poți. Ia, te-a lăsat pe tine să vorbești. Cine vorbești? Mike. Scoate numai lucruri negative despre mine și nu știu care este motivul și intențiile, pentru că eu am evitat să le pronunț chiar și numele, pentru că am învățat la... în această competiție, pentru că doar persoanele dragi mie mă interesează. El, Cristian, doamna Daniela și cu Antonia. Antonia am un respect, dar sunt niște persoane pe care nu mă interesează și doresc să-i evit. Și ei tot doresc să mă bagi în discuțiile lor care și nu înțeleg interesează. Motivul. Păi ok, nu te interesează, dar doamna Daniela dezvăluie lucruri negative din ce s-a întâmplat în trecut. Și lucruri negative care nici măcar ție nu-i fac cinste. Dar ce anume? Că faptul că ai dansat cu Antonia e un iurețat, adică... Nu, avut, era vorba de ipostazele acelea... Eu nu mă abțin de la distracție, nu mă abțin să fiu eu. Că era dansul așa mai provocator? Da. Păi și care e ideea? Că nu ți le pun la urmă. Da, nici eu nu înțeleg. Păi cum? Care e ideea? Păi spuneți-ne dumneavoastră, doamna Daniela. Că s-a pus lângă dumneavoastră intenționat, așa ați fi putut dumneavoastră să-mi spuneți mie intenționat lucrul ăla, ca eu pe Valentin să nu-l mai văd cum îl vedeam și cum îl văd în continuare. Adică cumva spui că doamna Daniela a vrut să-ți atragă atenția că te pune într-o lumină proastă? Da. Păi da, bă, că ești rușinat în fiecare zi. Ne strângem aici de câteva zile, te întreabă doamna Simona, te întreabă... Nu vrei să vorbești, nu vrei să faci, nu vrei să... Ești numai cu capul în pământ. Faci parte din subiect, Cristian? Dar nu este treaba ta. Păi da, ce, mama face parte din subiect? Păi, doamna Daniela tot vorbește. Cine vorbește? Vorbiți trei? Vorbiți pe rând, dacă ați învățat lucruri pe aici, să nu vorbești peste noi, să știi. Haideți pe rând, acum chiar vreau să... Păi aveți ce să învățați. Da, știu. Chiar aveți. Așa, bun, deci...